Elevii de clasa 8 au revenit astăzi în bănci pentru a susține simularea la matematică. La ieșirea din sălile de examinare, candidații nu au mai fost la fel de fericiți ca ieri. Dacă subiectele de la română nu le-au creat probleme, cele de la matematică i-au pus în dificultate. Și aici... Aici mi-a dat și mie tot 18. 7, ți-a dat acolo? Nu mai știu ce am scris. Cum au fost subiectele de astăzi de la matematică? Greu. Mai greu decât te așteptai? Da, la urmă a fost mai ușor. Aproximativ ușoare, dar... De ce spui aproximativ? A fost la subiectul 3 destul de dificil. Mai dificil decât te așteptai tu să fie? Da. Ai reușit să rezolvi subiectele? Da, subiectul 1 și subiectul 2. De subiectul 3 nu am mai avut timp. Ai reușit să rezolvi din ele? Da, aproape toate. Mă aștept să iau un 8, 8 jumate. A fost mai greu decât te așteptai tu? Nu, a fost așa și așa. Profesorii de matematică spun că subiectele de astăzi au fost de dificultate medie și au respectat programa școlară. În cele mai multe unități de învățământ, simularea s-a desfășurat în cele mai bune condiții, fără a fi înregistrate incidente. Subiectele au avut un grad de accesibilitate, să spunem, ușor peste mediu. Ce mă bucură pe mine foarte mult, faptul că subiectele s-au încadrat în programul nostru, adică în planificare, unde am ajuns la momentul respectiv, nu s-a depășit sub nicio formă la nimeni. Asta pe noi, profesorii de matematică, ne cântă foarte mult. Ne așteptăm într-adevăr acum rezultatele să fie bune. E drept că au avut și câteva subiecte dificile, astfel încât să facem o departajare, să spunem, de la 9.40 până la 10, acolo vom avea copii foarte buni. Mâine va avea loc simularea evaluării naționale la limba și literatura maternă. Rezultatele de la toate probele susținute de elevii de clasa 8-a vor fi afișate pe 6 martie. Anul trecut, la nivel național, doar 48,8% dintre elevi au obținut medii peste 5 la simulări.